văzut șurubul 473? E bine, e încă aici? Haide, mama, că suntem pe ultima 100 de metri. Mama! O, tu cel care faci ca lucrurile să dispară înainte ca mama să le vadă. Încetează! Mersi, Vivien. Ne vedem marți la sculptat totemuri. Mamă, repede, mamă, uite, înainte să dispară. Bine, iată și comitetul de primire. Nu e tip pentru ironii? Trebuie să vii. Vino! Nu te plictisești de asta? Ce vrei să spui? Aceeași rutină zilnică devine vreodată, nu știu, plictisitor? Știi ce? Ai dreptate. Cred că s-a învechit puțin, doar că mă frustrează. Mereu ajung aproape de printerea lui Phineas și Ferb, dar se termină la fel. Mă uit la un lucru enorm pe care l-au construit Phineas și Ferb chiar în fața mea și de câte ori te uiți spui: îl văd. Uite, iar îl văd. La fix. Stai, scuză-mă. Îl văd. Vrei să spui că înțelegi? Nu, Candace, văd asta. Vezi? Cum să nu văd? Dar nu înțeleg cum de... sau cine, dar... Hei, mamă, uite! Mașina viitorului! Astăzi! E mașina mea? Vede și mașina! Mașina viitorului astăzi tot mai trage un pic la dreapta. Phineas și Ferb, veniți aici imediat! Bine, mama, imediat! Oh, aici e Perry. Deci ce crezi, mamă? Excelent, nu? Excelent! E cel mai periculos lucru pe care l-am văzut! Ba, nu, eram în siguranță. Ferb a inventat de curând casca invizibilă. Când trăiești intens, poartă un coif imens. Cum îndrăzniți să faceți asta fără permisiune? Dar permisele noastre stă în ordine. La mea mă refer. Ți-am cerut voie să modific mașina ca să o fac să zboare. Ziceam de mașina de jucărie. Cum de te-ai gândit la mașina familiei? Ai încurcat-o, tinere! Dar facem asta în fiecare zi. Cum? Vezi, mamă, ți-am spus, dar nu m-ai ascultat. Dar eu... Mama, Phineas și Ferb au construit un carusel. Phineas și Ferb sunt vedete populare. Phineas și Ferb au sculptat în muntele Rushmore. Phineas și Ferb mână cirezi. Phineas și Ferb au construit un robot gigant, promovează un meci de box, au făcut o plajă în curte, o mașină a timpului, o părție de schi, regizează un film, o casă de informație. Phineas și Ferb sunt în burta mea. Oh, Candace, uneori am râs de tine cu prietenele și am zis că ai mereu halucinații și am scris în jurnal povești amuzante despre tine. Dar tu spuneai adevărul, îmi pare rău. Ești fiica pe care și-ar dori-o orice mamă. În sfârșit, ai înțeles! Ei, de ce țipați atât? Oh, vai de mine! E impresionant! Ai știut despre asta? Bine, nu. Cum o să-i pedepsești? Fără televizor? Sau trebuie să îmi fie sclavi un an? Sau le confiști trusa de scule? Știu! Dă-i afară din Consiliul Orașului! Sunteți în Consiliul Orașului? Prin rotație, în funcție de alegeri. Bine, ar trebui să fie pedepsiți, dar nu e chiar așa grav. Hei, uite, Ferb, șurubul 473. Sper că nu era important. Măcar parcarea merge. Regret, dar e pentru binele vostru. Trebuie să înțelegeți că ceea ce ați făcut este foarte periculos. Nu mi-aș fi iertat niciodată dacă pățeați ceva. Am avut căști de protecție. Nu vă îngrijorați, băieții sunt pe mâini bune. Așa cum ați și citit din broșura noastră ilustrată corespunzător, Școala de Reeducare oferă un mediu liniștit și benefic unde siguranța, disciplina și responsabilitatea sunt încurajate. Băieții vor fi educați rapid. Voi fi sincer, Ferb, la asta nu mă așteptam. Balgit, tu ce cauți aici? Nu m-au lăsat să iau meditații în vacanță pentru că aveam note prea mari. Dar am aflat de școala asta. Sigur, strivesc pornirile și suminează personalitatea, dar școala e școală. Pa, băieți! Ne vedem la sfârșitul verii! Da! Acum chiar i-am prins pe Phineas și Ferb! E cel mai fericit moment din viața mea! Iuhu! Sunt liberă! Da, e ciudat cum dintr-o dată pot să fac ce vreau. Îmi fac de cap de acum o viață nouă. Începe, vă spun voi.